Hello! Astăzi vom vorbi de partea introductivă a fiziologiei sistemului nervos și vom ști care sunt componentele sistemului nervos, care este rolul sistemului nervos, din ce este format țesutul nervos și care sunt celulele țesutului nervos. Ok. În primul rând, hai să vorbim de funcția sistemului nervos. Prima funcție a sistemului nervos este cea senzitivă. Ce înseamnă funcție senzitivă? Înseamnă că sistemul nervos trebuie să primească niște informații. De unde? Informațiile din mediul extern, dar și din organism, din mediul intern. Adică să monitorizeze mediul intern, adică informații privind, de exemplu, tensiunea arterială, e crescută, e scăzută, trebuie să o perceapă sistemul nervos. Sau informații din afară, orice fel de informație. Ok, asta se transmite de la periferie spre centru. Ok. Motorii este a doua funcție. Ce înseamnă asta? Înseamnă să organizeze o execuție, o acțiune. Deci spre centru, spre periferie, spre țintă, spre celule, spre mână, spre muși, etc. Ok. A treia funcție este de asociere. Ce înseamnă de asociere? Adică părțile senzitive și motorii sunt strâns legate toate între ele ca să participe la o acțiune mai complexă, gen ce? Atenția, emoțiile, limbajul, memoria, gândirea rațională, etc. Ok, hai să vorbim de componentele sistemului nervos. Sistemul nervos este împărțit în două părți, în general, principale. Sistemul nervos central și sistemul nervos periferic. Sistemul nervos central este format din două chestii. Creier și toate părțile sale, și nervul optic, și măduva spinării. Acum, tot ce iese din sistemul nervos central, nervi, adică sau axoni sau orice, tot ce este în afara acestui sistem nervos central se numește sistem nervos periferic. Ei bine, sistemul nervos periferic este împărțit în două categorii. Prima categorie este categoria voluntară și numită ce? Sistemul nervos somatic. Ce putem noi controla voluntar din corpul nostru? Mușchii scheletici. Ok. A doua parte a sistemului nervos periferic este spre ce nu putem controla voluntar, adică involuntar, adică autonom sau vegetativ. Ce face asta? Reglează activitatea internă a corpului. De exemplu, inima. Noi nu putem controla inima să bată mai repede sau să bată mai încet. Ok? Aceasta este controlată de acest sistem nervos autonom. Să bate mai repede sau mai încet. Bineînțeles, ea prezintă un centru al ei care o face să bată. Ok, nu contează. Deci, în principiu, acest sistem vegetativ ar trebui să aibă două părți. De ce? Unul ca să spună, de exemplu, inimii, bate mai repede și celălalt să spună, bate mai încet. Ok? Deci trebuie să aibă două părți. Aceste două părți sunt simpaticul și parasimpaticul. Simpaticul de obicei vine din nervii spinali, din măduva spinală, parasimpaticul din nervii cranieni. Ok. Simpaticul este sistemul subnumit și fight-or-flight system. Ce înseamnă asta? Adică că el este dominant când corpul este stimulat. Înțelegeți? Și parasimpaticul este dominant când corpul este în repaus. Pentru că parasimpaticul este sistemul rest and digest. Dar parasimpaticul ce face? Acționează ca stimulant pentru sistemul digestiv. Înțelegeți? Deci el stimulează digestia, absorpția, etc. Secreția de sucul gastric și toate cele. Ok. Hai să vorbim câte ceva despre sistemul nervos central. Ok. Din ce e format? Am spus, din creier și părțile sale, nerv optic și măduva spinării. Ok. Este acoperit de 3 straturi, numit meninge, care sunt pia mater, cea mai aproape, arachnoidă și dura mater. Ok. Ce mai trebuie să știm? Axonii neuronilor din sistemul nervos central nu pot fi regenerați. Deci orice leziune a axonilor la acest nivel este irreversibilă. Ei bine, în sistemul nervos periferic se pot regenera. Ok. Și trebuie să mai știți că
oligodendritele sunt cele care fac mielinizarea axonilor la nivelul sistemului nervos central. Bine, întrebare. Cine face mielinizarea axonilor la nivelul sistemului nervos periferic? Răspunsul este celulele Schwann. Ok. Ei bine, noi acum știm că este vital acest sistem nervos central, deci trebuie să fie foarte bine protejat. Cum este protejat acest sistem nervos central? În primul rând este acoperit de meningele, adică de cele 3 foițe de care am vorbit mai devreme. În al doilea rând, deci țesutul nervos din sistemul nervos central este protejat de substanțele toxice care vin din sânge prin 2 bariere. Care sunt aceste bariere? Bariera hematoencefalică și bariera sânge-LCR. Bariera hematoencefalică este între capilar, între sânge, și țesutul nervos, iar bariera sânge-LCR este între capilar și lichidul cefalorahidian. Ok, hai să vorbim de prima barieră. Bariera hematoencefalică. Din ce este formată această barieră hematoencefalică? Păi, hai să o luăm un pic logic. Păi, sângele ajunge unde? În capilar. Deci aici suntem la nivelul capilarului, ok? Deci sângele ajunge la nivel capilar și are toate substanțele în acest capilar. Ok. Această barieră este formată de endoteliul acestui capilar. Endoteliul înseamnă ce? Un țesutul epitelial, endoteliu, care acoperă un vas de sânge, care acoperă și acest capilar. Ei bine, celulele endoteliale astea care le vedeți, prezintă niște juncțiuni strânse între ele, juncțiuni foarte, foarte strânse între ele, care nu permite trecerea moleculelor și substanțelor printre aceste celule, ok? Deci au o selectivitate de transport care nu permite a oricărei substanțe să treacă și asta este bariera hematoencefalică. Ei bine, aici mai avem și un țesut muscular și astrocitele. Astrocitele sunt primele în contact cu substanțele care traversează această barieră. Ok. Ei bine, această barieră hematoencefalică este prezentă în tot sistemul nervos central? Nu. Există niște organe în acest sistem nervos central, numite organele circumventriculare. Aceste organe nu prezintă barieră. De exemplu, care? Organele gen hipofiză, posterioară, glandă pineală. Ei bine, aceste organe de ce nu prezintă această barieră? De ce endoteliul aici nu este așa strâns legat? Aceste organe trebuie să simtă nivelul hormonal, de exemplu, din sânge. Și ca să știe, să secrete mai mult sau să nu secrete mai mult. Deci pentru feedback. Ok. Hai să revenim la a doua barieră. Bariera sânge-lichid cefalorahidian. Ei bine, să presupunem că ăsta este endoteliu. Și sângele vine pe aici. A ajuns sângele la nivel endotelial, aici se face schimbul. Ok. Aici, ia uitați-vă, celulele endoteliale nu sunt strâns legate între ele, deci nu formează o barieră, ba dimpotrivă, au și fenestrații. Aceste fenestrații permit trecerea substanțelor mai rapid la acest nivel. Ei bine, unde se formează bariera aici? Ia uitați-vă, la aceste celule. Cum se numesc aceste celule? Acestea sunt celule epiteliale care înconjoară ventriculii cerebrali. Se numesc plexuri coroide. Deci celulele epiteliale a plexului coroid sunt strâns legate între ele. Deci prezintă ce? O juncțiune strânsă între ele. Strâns legate între ele. Și nu permite trecerea substanțelor decât prin ele. Deci selectează ce vrea să treacă prin ele. În ambele sensuri, bineînțeles. Dar mai ales din sânge spre lichidul cefalorahidian. Clar? Ok. Acum vom vorbi un pic despre acest transport. Deci vin substanțele prin sângele arterial, ajung la nivel capilar. La care capilarele direct la țesutul nervos și capilarele care interacționează cu lichidul cefalorahidian. Ce trece pe aici? Păi schimbul este în ambele direcții. Tot ce nu mai are nevoie țesutul nervos, encefalul, îl transportă înapoi spre sânge, adică îl reabsorbă înapoi spre sânge. Și tot ce îi trebuie se secretă la nivelul, adică se transportă la nivelul țesutului nervos, cum ar fi glucoză, aminoacizi, etc.
Ei bine, aici la fel. Se fac schimburi în ambele direcții, selective. Asta trebuie să știți, selective. Ok, ce nu-i trebuie se continuă unde se varsă în sânge și ajunge în sângele venos. Deci capilar, sânge venos. Ok, haideți să vorbim un pic despre lichidul cefalorahidian. Unde se găsește acest lichid cefalorahidian? Păi, în ventriculii cerebral. Ați auzit de ventriculii cerebral? Da, ventriculii lateral, ventriculul 3 și ventriculul 4. Ok, unde se mai află acest lichid cefalorahidian? Păi, în spațiul subarahnoidean, între arahnoidă și pia mater. Ok, și în canalul central al mădurii spinării. Știți că toate astea sunt conectate între ele, adică ventriculii laterali sunt conectați cu ventriculul 3, care e conectat cu ventriculul 4, care e conectat cu canalul central, se continuă chiar cu canalul central al mădurii spinării. Ei bine, și există niște conexiuni și între ventriculul 4 și spațiul subarahnoidean. Ok. Care este cantitatea de acest lichid LCR? Păi, este de 150 de ml. Dacă crește, cum o numim? Hipertensiune intracraniană. Ok. Vreau să știți un lucru. Acest lichid cefalorahidian nu este 150 și atât. El se tot secretă. Adică se tot formează. Dar în același timp se tot reabsorbe. Ok? E clar? Și se menține la 150. Cât se formează pe zi? Cam 500 de mililitri de LCR pe zi. Lichid cefalorahidian. Ok. Unde se formează? Cine le formează? Păi cea mai mare parte este formată de plexurile coroide care acoperă ventriculii. Care ventricul? Ventriculii lateral. Clar? Ok. Și se mai secretă și de membrana arahnoidă și de suprafețele ventriculare. Ok. Cum se formează acest lichid LCR? Păi, ca orice mecanism de secreție, trebuie să înțelegem celula care se ocupă de această secreție. Ok? Și aici avem o celulă epitelială a plexului coroid. Ok. Aici avem ce? Capilarul de sânge, deci plasma sanguină. Da? Și aici unde trebuie să se formeze lichidul cefalorahidian. Ce conține acest lichid cefalorahidian? Păi apă și electroliți. Și alte substanțe. Apa, cum ajunge aici? Prin transport pasiv. Deci apa se transportă pur și simplu ori prin membrană, direct, ori prin niște aquaporine, canale de apă. Ok? Electroliții prezintă și ele niște canale și se transportă pasiv. Ei bine, mai există niște sisteme de transport mai speciale care, ca să nu avem, deci electroliții din plasmă nu sunt chiar la fel ca electroliții din LCR. Există niște sisteme de transport, adică niște proteine mai speciale ale sistemului de transport ionic care modifică compoziția acestui lichid. Care sunt acestea? Păi, la polul apical, adică spre lichidul cefalorahidian, există această pompă de sodium-potasium, care ce face? Pompează sodiumul în interiorul lichidului cefalorahidian și pompează potasiumul dinspre lichid, spre celulă. Clar? Deci ce face? Secretă sodium, reabsorbe potasium. Ok. Sodiumul. Ok. Dar sodiumul știm că trage după el și clorul. Clorul cum vine? Păi la nivelul membranei bazale, clorul intră la schimb cu HCO3. HCO3 de unde vine? Păi din apă și dioxid de carbon. Sub ajutorul ce? Anhidrazei carbonice. Nu e... Ok. Deci clorul intră în celulă și este tras după sodium și cu sodiumul în lichidul cefalorahidian. Ok, deci în acest lichid cefalorahidian trebuie să știm că există apă și sodium. Sodiumul este mult, este aproape la fel ca în plasmă. Clorul însă este mai mult decât sodiumul, mai mult decât în plasmă, mă refer. Ok, potasiumul este mai puțin decât în plasmă, este reabsorbit. Ok, și ce mai avem aici în lichidul cefalorahidian? Păi glucoză, dar este mai puțină ca în plasmă și proteine care sunt mult mai puține ca în plasmă. Ok.
Unde este reabsorbit acest lichid cefaloradian? Am spus cum se secretă, s-a format, circulă pe acolo. Unde este reabsorbit? Ok. Deci să presupunem că aici sunt ventriculii, aici s-a secretat, a ajuns în ventricul, ok, asta e ventriculul lateral, a ajuns ventriculul 3, ventriculul 4, care se continuă cu canalul central. Ok. Acum, la nivelul ventriculului 4 există o conexiune cu spațiul subarachnoidian. Și ce se întâmplă? Ajunge LCR-ul în acest spațiu subarachnoidian și este reabsorbit aici, la acest nivel, prin niște granulații care sunt conectate cu ce? Cu niște sinusuri venoase care se varsă în sistemul venos și se reîntorc în sânge, că de acolo a și venit lichidul LCR de plasmă. Ok. Care sunt rolurile lichidului cefalorachidyan? Păi, în primul rând, protejează mecanic țesutul cerebral. Îl înconjoară și îl protejează. Ei bine, mai are un rol important. Previne ischemia cerebrală. Păi cum? Ce înseamnă ischemie? Înseamnă că nu ajunge destul sânge la țesutul nervos. Deci ce înseamnă? Că scade perfuzia la acel nivel. Păi dacă scade perfuzia, asta înseamnă că se formează mai puțin lichid cefalorachidyan, că el este format din sânge, din plasmă, nu? Ei bine, că dacă scade presiunea intracraneană totală. Deci, înțelegeți? Deci dacă scade LCR-ul, scade presiunea intracraneală totală, care, ca un reflex, duce la creșterea perfuziei și de la darea vaselor la acel nivel. Ok, și asta ce duce la eliminarea ischemiei cerebrale. Ok, și distribuția de factori neuroendocrini, factori de creștere, etc. Ok, haideți să vorbim un pic despre țesutul nervos în sine. De ce este format țesutul nervos? De celule, ca orice țesut. Care sunt celulele țesutului nervos? Păi, în primul rând, celulele principale, care sunt neuronii, și celulele gliale, care sunt ajutătoare, suport și nutritiv, orice. Ok? Bine. Care credeți că sunt mai mulți, neuroni sau celulele gliale? Mai ales în sistemul nervos central. Ok. Celulele gliale sunt de mult mai multe decât neuronii, mai ales astrocitele, să zic așa. Ok. Care sunt celulele gliale, să spunem? Astrocitele, care ajută neuronii, teoretic. Și le ajută să hrănească, le oferă nutrițiile și tot așa. Celulele Schwann. Ce fac aceste celule Schwann? Sunt un pic asemănătoare cu oligodendritele, adică au același rol. Adică formează teaca de mielină, izolarea. Deci teaca de mielină, o membrană lipidică care înconjoară axone și ajută la creșterea vitezei de transmitere a potențialului de acțiune la acel nivel. Bine, o să vorbim despre asta mai încolo. Ok. Deci celulele Schwann formează teaca de mielină la nivelul sistemului nervos periferic, axonii sistemului nervos periferic, iar oligodendritele la sistemul nervos central. Și celule ependimale, care ar ajuta la secreția de LCR, de exemplu. Ok. Neuronul. Ce este format neuronul? Păi, în primul rând, de un corp, soma, corp celular, și niște prelungiri. Ei bine, prelungirile care sunt? Prelungiri mai mici, numite dendrite, și o prelungire principală, numită axon. Ok? Și axonul se termină în terminații axonale, adică se împarte și axonul în multe terminații axonale. Ok, hai să vorbim un pic de fiecare. Corpul celular. Ce rol are? Păi, în primul rând, corpul celular e plin de organite, să zic așa. Corpul celular prezintă organite. Care organite? De exemplu, nucleu, reticulul endoplasmic, mai ales rugos, și ribozom, aparat Golgi. Ce rol au aceste organite? Păi astea sunt organitele de sinteză. Înțelegeți? Deci la acest nivel se sintetizează neurotransmisătorii. Substanțe chimice. Ok? Altceva.
Corpul poate prezenta niște receptori ca să primească informații. Deci receptori, să zic așa, postsinaptici. Ok? Hai să vorbim de dendrite. Dendritele sunt prelungirile specializate pentru primirea informațiilor. Deci dendritele sunt mai ales, să spun așa, niște segmente postsinaptice, adică primesc informații. Deci sunt pline de receptori care primesc neurotransmițători, informații de la alți neuroni și formează, ca să ajute la formarea unui potențial de acțiune. Clar? Ok, nu prezintă organite. Hai să vorbim un pic de axon. Axonul este prelungirea cea mai mare a neuronului. Ok? Axonul, mai mulți axoni care ies din țesutul nervos central, înconjurați de niște țesut conjunctiv, formează nervii. Deci nervul din ce este format? Din mulți axoni înconjurat de straturi de țesut conjunctiv. Clar? Ok. Deci axonul, să spunem așa, este prelungirea principală a neuronului. Ce mă interesează la axon? Că conține, deci nu, că este împărțit în primul rând de gâtul axonului sau conul axonului și restul axonului și terminațiile axonale. Gâtul axonului sau conul axonului este bogat în canale voltaj dependente și se numește o zona de inițiere a potențialului de acțiune. Zona de inițiere a potențialului de acțiune. Și nu este niciodată mielinizată această zonă. Ok. Iar apoi, restul axonului poate prezenta o teacă de mielină de izolare. Ok. De ce? O să vă spun mai târziu. Adică am și spus. Crește viteza de transmitere a potențialului de acțiune. Ok. Iar la sfârșitul axonului, unde am spus terminațiile axonale, ce prezintă aceste terminații axonale? Păi, ele sunt considerate segmente presinaptice, adică ele vor forma o sinapsă, o legătură dintre doi neuroni, de exemplu. Înțelegeți ce spun? La acest nivel se stochează, se depozitează neurotransmisătorii și o să vă explic data viitoare toate detaliile despre acest lucru. Ok, acum cum ajung neurotransmisătorii de la nivelul corpului până la terminațiile axonale? Păi cum? La nivelul axonului se află niște filamente numite microtubuli. Uitați-vă, asta este corpul neuronal și astea sunt microtubuli. Ok. Așa, deci neurotransmitorii sunt sintetizați la nivelul corpului și vor fi transportate până la terminațiile axonale. Ok, cum? Cu ajutorul microtubulilor. Ei bine, cum se face acest transport? Păi, mai există o proteină numită chinezină, care ar ajuta transportul veziculelor de neurotransmisător pe microtubul. Și știți, microtubulii prezintă o polaritate cu un capăt minus și un capăt plus și orice transport care vine de la nucleu, adică neurotransmisătorii, până la segmentul presinaptic, să zic așa, se numește transport anterograd, de la minus la plus, și este ajutat de chinezină. Iar mai există un alt fel de transport, de exemplu, nu știu, factori neuroendocrini, hormoni de creștere sau toxinele unei virus sau ceva, se transportă în sens invers, trebuie să ajungă la nucleu. Cum ajung ele? Tot pe microtubul. Înțelegeți? Cum ajung? Tot pe microtubul. Acest transport se numește retrograd și este ajutat de o proteină numită dineină. Ok. Hai să vorbim un pic de tipurile de neuron. Tipurile de neuron explică și funcția sistemului nervos, să zic așa, senzitiv, care transportă impulsurile de la periferie spre sistemul nervos central, motor care invers, de la sistemul nervos central spre periferie, interneuronii care se găsesc doar în sistemul nervos central, care conectează toate sistemele și ne ajută să executăm niște acțiuni mai complicate. Ok. Care sunt proprietățile neuronului? În primul rând, ca orice celulă a organismului nostru, este excitabil. Ce înseamnă
excitabil înseamnă că poate răspunde la un stimul. Cum răspundem la un stimul? La o informație externă. Cum răspundem? Păi o transformăm această informație în ce? Într-un impuls electric, într-un potențial de acțiune. Deci asta înseamnă a fi excitabil. Altceva. Secretă mediatorii chimici. Care sunt? Neurotransmițătorii. Ok. Altceva nu se poate divide. Adică este amitotic. Ok. Care sunt celulele gliale? Am spus, astrocitele. Care ajută neuronii, să zic așa. Ajută. Sunt celule ajutătoare. Ok? Dar mai pot avea o funcție. Ajută la formarea unor neurotransmițători. Ei bine, aici de obicei există întrebări la examene, mai ales la examenele de fiziologie. Un neurotransmițător sintetizat de celule gliale sau astrocite este glutamatul. Clar? Ok. Celulele Schwann mielinizează axonii în sistemul nervos periferic, oligodendritele mielinizează axonii în sistemul nervos central. Celulele ependimale produc lichid cefalorhachidian. Vă mulțumesc pentru atenție. În următoarea prezentare voi vorbi de transmiterea sinaptică și cum se formează potențialul de acțiune. Iar în următoarea prezentare, după asta, o să vorbesc de sistemul de transport ionic membranar și mai multe despre potențialele de membrană. Vă mulțumesc!